Salutare și bine regăsiți la nouă serie de pe acest canal. Seria asta eu m-am jucat foarte mult pe ea, dar n-am postat pe YouTube și astăzi să fie episodul în care o să o postez pe YouTube și o să ne jucăm foarte mult pe ea și o să învățăm și să facem chestii și o să ajungem și pe ea să facem. Efectiv, dacă mă întorc, doar asta văd. Am scris toți în engleză. Nu știu ce am scris așa, nu știu cum o plictiseam. Am luat de pe Google, îți dai seama. Adică de pe Google Translate. Și ăsta am găsit. Dacă auziți ceva, și uitați aici am făcut. Seria se numește PD Craft. Stăm aici. Într-adevăr, când am mai umblat, am mai intrat de mult pe lumea asta și nu mai știu cum e. A, da, asta am lăsat de episod, știi de ce? Ca să vă arăt că am găsit asta. Adică mi-am făcut armura. Am muncit la lumea asta. Nu mai știu dacă aveam ceva. Și nu mi-au pe mine, că vreau să muncesc chiar, nu vreau. Vreau să mă fac full diamond acum, nu mi-au pe mine. Mai. Și zice așa. Chiar îmi place casa mea. Am făcut-o, sincer, acum 3 luni. Am martat la mine și la prieteni. Am fost creativ, survival, numai survival. Eu nu știu ce am făcut pe lumea asta. Dar asta. Uitați, mi-am făcut și portalul aici. Mi-am amintesc că găsiți și de asta. Și am și de asta. Bă, efectiv, îmi place atât de mult lumea asta a mea. Știți ce vreau să facem azi? Luminăm zona. Mergem să minăm. Fain. Nu mai știu dacă mi-am făcut o mină. Știu că am făcut dar îndepărtare. Facem un drum până la sat? Haide. Dacă auziți ceva, vorbim de vină. Fac drum până la satul ăla. Da, îmi place prea mult lumea aia. Casa aia. Nu știu cum am făcut-o atât de bine. Dar sunt bun pe creație. Facem drum și revenim. Mai bine, hai să ne culcăm. Nu știu unde îmi pusese patul. Mai treaba am spus. Nu știu în ce loc. Mai calculator. Aici l-am pus. Tare. Bine că n-a venit boss și pe lumea asta.
place ideea asta de casă, cum am făcut-o. Adică gen nu-i rea. Speră, mă. Nu știu ce. Pus design asta, parcă. Dacă l-am găsit. Hai bă că nu sunt urât. Spuneți voi sunt eu urât. Pe bune. Hai că nu sură, bă. Bă, ce facem ăla? Vrei bă, ce mai puneam eu drum? Să dați o notă la seria asta în comentarii. De 1 la 10. Efectiv am muncit mult la lumea asta. Acum nu mai minăm. O să vă prezint tot, să vă mai prezint. Ah. Ne întâlnim cu satul. Nu vine lumină. Vreau să văd spawn din Nether, că nu am mai fost de mult în Nether. Efectiv îmi place prea mult cum se vede, n-am ce să zic, nota 10 pentru din partea mea. Înainte nu știu, când să o fac am scris de proastă de casă. Dar și miște la ăsta. Dacă vreți fac tutorial. Doar dacă vreți, doar dacă vreți. Faci cum să stai. Și da, asta am găsit prea mult și am să fac într-o zi un episod să o las aici. Doar de design, nu o să folosesc. Nu știu, și eu sunt mai nebun așa și nu o folosesc, dar vreau să muncesc chiar. Pentru ea și pe aia chiar o să folosesc. Uite ce m-am făcut bucătăria asta. Într-un fel de... ca apartament. Îmi place patul ăsta cum l-am făcut. Enchanting table-ul. Șmecher și ăsta. Dacă n-am ce face cu el. Să facem într-o zi și o lume de pe creativ, mai pe creativ o să vă zic și de pe survival. Pe survival sunt un chestii gen strișăm. Ce sau? Bă, ești pro...
Stai. Așa a murit. Găsim chestii de aia. Dar n-am chef de nether acum. Duc acasă, că vreau să-mi spargă un... Bă, dar ce nu poți să ieși, mă, din casă? Numai așa. Sau așa. Eu zic așa. Bine. Haideți să mai fac turul o dată. Și mă fac. Deci. Lacul. Grădina. Fermă, pardon. Aici avem plantații. Hai să le scot cu poate mi explodați băieți. Punem un alt loc că mie să... Un aici. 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 Un aici. Așa. N-am nimic în barrel. Aici aveam chestii. Chiar chestii bune. Dă-ți-mă puțin asta. Cam uite. Nu se vede, îl fac, o să iau și una, îți spun acolo. Să fac. Hai să stăm puțin pe laptop. Cum stai bă pe laptopul ăsta, că am uitat. Încă nu mai intru de mult pe lume și caut. Dați-mă cum am făcut portalul. Să se fură cineva dacă nu folosesc singur armura muncită. Nu lasă folosim pe asta, că să muncesc chiar. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați pe butonul și la cel de like. Vreți să vedeți o magie? Cel mai nașpa sim pe care l-am. Uitați-vă la cap. Dați cât de urât e. Mai vreți să vedeți o magie? Pieu. Cunoașteți ce skin? Da, și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați pe acel butonaj de like, să-l spargeți, să haideți cu pentru episodul 2, hai să strângem 10 like-uri, vă rog, sau 6 like-uri pentru episodul următor. Dacă facem 6 like-uri, postăm episodul următor. Ciao!